În tutorialul de astăzi v-am pregătit balerina și nu orice balerină. Folosesc tipsurile Half pentru balerină și aplic No File Clear într-un strat consistent. După o scară îndepărtez tipsul și așa arată din profil. Polygel Brilliance numărul 1 și voi construi baza negativului meu de frence. Extind negativul până la lungimea dorită, am grijă să-l așez cât mai uniform și usuc. Voi completa cu același material, dar de această dată construiesc apexul și usuc. Așa arată negativul, iar acum dau formă cu pila de 180. Pentru linia de zâmbet folosesc Stamping Black, dar cu același negru cobor ușor în jos și usuc. Pentru completarea modelului am folosit Rubber Base Clear și am aplicat acești fulgișori. Când sunt mulțumită, usuc în lampă. Pentru încărcarea vârfului am folosit Forming Cream Clear pentru că își menține poziția. Acoper toate zonele, mă asigur să nu am lipsă de material, iar după o scară eu folosesc capătul de freză pentru finisare. Băfuiește suprafața și aplică Crystal Top. Accesorizează cu niște cristale, aplică uleiul pentru hidratare și rezultatul este wow!